Fiți atenți. Deci veniți aici, direct, frumos. Valley, Enter, Yes. 11% pentru la depozit. De exemplu, dacă depuneți $100, mai primiți încă 11, cum ar veni. Și plus de asta, aveți roata asta la care puteți să dați. Sunt foarte multe chestii care vă pot pica, dar sincer cred că discountul ăsta e cel mai bun. Că aveți discount la orice cutie de 10% în cazul nostru. Deci eu zic că se merită. Bă, chat. Deci, începem frumos cu o rotiță. Așa. Și mai departe, apana. Rămâne de văzut. Ok. Bă, sincer. Ia, hai să deschidem câteva de astea. Ok. Asta. Bun. Mamă, bun. Mai trebuie să fie ceva, dar... Mamă, ești nebun cât ne-a dat. Ok. Deci ne-a dat așa. 60 cu încă 60, 120. Crazy. Crazy. Hai să deschidem. Să deschid un beta share de ăsta. Dar parcă nu m-aș arunca de acum să dau... să joc cu mulți bani. Sau? Nu, hai să deschidem câteva de astea reduri. Să vedem, poate avem noroc. Redline, ok. Mamă, am crezut și eu că e măcar 50. Cum erau astea două? Mamă, la slab, niciun profit acum, mă. Niciun profit acum. Din că este bun. Codredul ăsta poate să fie și scump. Din codredul ăla poate să ne aduce în aer. Mamă, cum e haulul ăsta aici? Cum stătea haulul acolo. Haulul ăsta e insane dacă ne pică. E insane dacă ne pică haulul ăla. Mamă, două așa, una după alta. Muertos. E jale, chat. Ia redline. Bă, dar redline-ul ăsta știam că gen poate să fie și bun. Bă, poate să fie. Dar mai mult să atrag. Hellfire-ul ăsta... Cred că Hellfire-ul e destul de bun cel. Ia unde e? Bă, chiar e bun e, mă. Chiar e bun Hellfire-ul. Da, dar azi nu prea e bine pentru cutia asta azi, sincer. Ok, măcar atât. Chat, fiți atenți. Deci veniți aici, direct, frumos. Valley, Enter, Yes. 11% pentru la depozit. De exemplu, dacă depuneți $100, mai primiți încă 11, cum ar veni. Și plus de asta, aveți roata asta la care puteți să dați. Sunt foarte multe chestii care vă pot pica, dar sincer cred că discountul ăsta e cel mai bun. Că aveți discount la orice cutie de 10% în cazul nostru. Deci eu zic că se merită. Ok. Hai să mai dăm una. Mai dăm una asta. Bă, stai așa, cred că mă aud încet. Asta 2 secunde. E, altă viață. Altă viață acum, chat, altă viață. Așa. Ia dă-mă de asta, că n-am mai deschis de mult de astea.
Hai să deschidem câteva de-astea. Poate, cine știe. Ok. Ok. Bă, vezi că cam dă, e bun. Ok, nu ăsta. Ok, măcar nu era de $6. Măcar n-a fost ăla de $6. Hell na. Hell na. Ok. Încă stăm bine, chat. Încă e ok. Ok, stalker ăsta e bun. Bad trip. Bun. Backshot ăsta. Hai că backshot dacă e. Mamă, fade-ul ăsta era bun rău. Fade-ul ăla era bun rău. E 150, 200 pe acolo. Ok, și bad trip-ul ăsta e bun, și bad trip-ul ăsta e bun. Nu pot să mă plâng. Fade-ul. Ah, cât de aproape. 4 a venit. 4. Hai să-i dăm. Bă, de fapt nu știi ceva. Hai să băgăm astea așa repede. Dăm astea așa repede și ajunge pe azi. A deschis destul. Ia. Mamă. Nici măcar $1 din cutia aia. Și asta 36. 53. E ok, merge. Ce-ați fiți atenți. Deci veniți aici. Direct, frumos. Valley. Enter. Yes. 11% la depozit. De exemplu, dacă depuneți $100, mai primiți încă 11, cum ar veni. Și plus de asta, aveți roata asta la care puteți să dați. Sunt foarte multe chestii care vă pot pica, dar sincer cred că discountul ăsta e cel mai bun. Că aveți discount la orice cutie de 10% în cazul nostru. Deci eu zic că